era... Ochiul meu! Era sprânceană. Băi, ochiul meu unde s-a... Ia, eu. Vă clipesc? Da. Oh. Nu! Bă, dar am clipit! Zici că ăla din From. Nu, că de data asta trebuie să-mi iasă. 1, Ok. Ok. 2, Ok. 3, Ok. 4. Ok. Știi? Nu! Da, Dar da. de ce rămâne, de ce a rămas și sprânceana și gură? Hai. Oh. Oh, nu! Oh, nu! Bă, măcar le-ai pe Bă! Ce de rău am să moară Jack, ia uite-te la mine. Da, măcar l-am pe față, da.